Karaoke se traduce din japoneză ca orchestră goală. Mercur este cea mai apropiată planetă de Soare, dar nu cea mai fierbinte. Titlul îi aparține lui Venus. Există apă lichidă pe Marte, iar suprafața Lunii este comparabilă ca mărime cu cea a Asiei. Creștinismul, islamul, budismul, hinduismul și iudaismul își au toate originile în Asia. Luxemburg nu are armată și este un stat neutru. Regele de inimă roșie dintr-un pachet de cărți este singurul fără mustață. În Canada există mai multe lacuri decât în restul lumii la un loc. Cele mai sigure locuri din avion sunt în partea din spate, aproape de ieșiri. Primul produs cu cod de bare a fost guma de mestecat Wrigley. Primul zbor comercial cu un avion jumbo jet a avut loc în 1970. Prima cameră web a fost folosită pentru a supraveghea o cafetieră. Guma de mestecat poate provoca flatulență, mâncând o bucățică de ciocolată arzi o calorie, iar linsul la 10 timbre arde tot o calorie. Ketchupul își are originea inițială în China. Buzz Aldrin a fost primul om care a urinat pe lună. Unghiile rănite cresc mai repede decât cele sănătoase. Cangurii nu pot sări înapoi și au nevoie de coadă pentru a face salturi. Somnul are în mod unic un număr impar de mustăți. Amprentele koala sunt similare cu cele ale oamenilor. Albinele au păr pe ochi. Țestoasele pot respira prin posterior. Fluturii simt gustul cu picioarele. Caii pot respira doar prin nări. Șobolanii și girafele pot supraviețui mai mult fără apă decât cămilele. Cei mai mulți oameni nu pot fredona cu nasul astupat. Oamenii și cimpanzeii, în captivitate, sunt singurele specii care reacționează la degetul arătat. Rezoluția ochiului uman este estimată la 576 de megapixeli. Multe pisici albe cu ochi albaștri sunt surde. La vârsta de 60 de ani, este posibil să pierzi jumătate din papilele gustative. Bebelușii încep să viseze înainte de a se naște. Părul uman sănătos este aproape indestructibil. Broasca de lemn poate trăi înghețată înainte de a se dezgheța primăvara. Un bărbat din China s-a trimis singur într-un colet din Londra până în Australia, supraviețuind 63 de ore într-o cutie. Kiwi este singura pasăre care are nările în vârful ciocului. Broaștele nu beau apă pe gură niciodată. Flamingii roz se nasc albi. Ornitorincul este unul dintre puținele mamifere veninoase. Dean Karnazes a alergat 50 de maratoane în 50 de state americane, în 50 de zile consecutive. Un bărbat din cel de-al doilea război mondial a câștigat un meci de wrestling după ce a murit. Mahatma Gandhi i-a scris odată lui Adolf Hitler cerându-i pace. Oamenii împart jumătate din ADN-ul lor cu bananele. Fiecare celulă umană conține 2 metri de ADN. Se crede că oamenii sunt programați să se teamă de păianjeni. Elefanții preferă muzica rumba. Delfinii dorm cu un singur ochi închis. Insectele și ciupercile au trăsături celulare comune. Dimineața, oamenii sunt statistic mai înalți decât seara. O găină a trăit fără cap timp de 18 luni. Girafele pot fi electrocutate de liniile de înaltă tensiune. Peste 99,9% dintre toate speciile care au existat sunt acum dispărute. Persoane de culoare erau expuse în grădina zoologică din Bruxelles, Belgia, până la sfârșitul anilor 1950. Divorțul este în continuare ilegal în Vatican și în Filipine. În 2015, un porumbel a fost prins transportând cocaină într-o închisoare din Costa Rica. În China a existat o piață online unde puteai angaja gangsteri. Statistic, oamenii sunt cele mai periculoase animale între ele. În 2014, prim-ministrul Noii Zeelande a făcut teste pentru a demonstra că nu este o reptilă extraterestră. Poluarea aerului ucide mai multe persoane decât malaria și HIV-SIDA la un loc. Arabia Saudită nu are o vârstă minimă legală pentru căsătorie. Pisicile au șanse mai mici de supraviețuire căzând de la etajul 7 decât de la etajul 20. Sucul de morcovi în exces poate duce la deces, s-au raportat cazuri. Înțepătura de albină cea mai dureroasă este în interiorul nării. În lipsa unui adăpost în timpul unei tornade, e mai sigur să te întinzi într-un șanț.
Vesna Vulovic a supraviețuit unei căderi de peste 10 km dintr-un avion explodat, anul 1972. McDonald's a plătit $2,8 milioane în 1994 unei femei pentru arsuri provocate de cafeaua fierbinte. Un copil a fost readus la viață după 2 ore de la înnec, în apă înghețată, în 2015. Ofițerul J.D. Bridges a supraviețuit după ce a fost aspirat într-un motor de avion, în 1991. Riscul de deces este de 6 ori mai mare pe muntele Annapurna decât pe Everest. Mucegaiul negru poate duce la consecințe fatale. Consumul excesiv a peste 6 litri de apă poate fi letal. Un tren aflat în viteză maximă are nevoie de până la 1,6 km pentru a se opri. În 2014 au murit mai mulți oameni făcând selfie-uri decât în atacuri de rechini. Afirmația că elefantul este singurul animal cu 4 genunchi este falsă. Are doar 2 genunchi. Luna nu este singurul satelit natural al Pământului, dar este singurul care a rămas stabil pe orbită o perioadă îndelungată. Povestea că Donald Duck a fost interzis în Finlanda pentru că nu poartă pantaloni este falsă. Afirmația că cangurii nu elimină gaze este neadevărată. Este un mit că nimeni nu poate înghiți o lingură de scorțișoară fără apă într-un minut, deși este periculos și nerecomandat. Ideea că urșii polari sunt stângaci nu a fost dovedită științific. Expresia gentlemen only, ladies forbidden, asociată cu originea cuvântului golf, este falsă. Nu este ilegal să-ți numești porcul Napoleon în Franța. Credința că doar câteva râuri curg spre nord este greșită. Multe râuri o fac. Crocodilii nu sunt singurele reptile care au grijă de pui și alte specii o fac. Afirmația că profesorii japonezi sunt obligați să se încline în fața împăratului este falsă. Nimeni nu este obligat. Ideea că nu s-au inventat antibiotice noi de la începutul anilor 70 este neadevărată. Afirmația că există bancnote de $1.000.000 este falsă. Ideea că luna accelerează creșterea plantelor nu este dovedită științific. Ideea că unghiile și părul continuă să crească după deces este falsă. Pielea se deshidratează și creează această iluzie. Afirmația că Leonardo da Vinci a inventat foarfeca este falsă. Pocnirea degetelor nu duce la artrită, după cum a demonstrat studiul pe termen lung al lui Donald Unger. Mitul conform căruia direcția de tragere a apei la toaletă variază în funcție de emisferă este fals. Credința că tăierea unei râme în două produce 2 râme este falsă. Doar partea din față poate supraviețui. Afirmația că peștii aurii au o memorie de 3 secunde este incorectă. Ei pot păstra amintiri timp de săptămâni. Afirmația că toți liliecii sunt orbi este falsă. Vikingii nu purtau coifuri cu coarne. Mitul a apărut în anii 1870. Credința că oamenii au doar 5 simțuri este inexactă. Există mult mai multe. Afirmația că morcovii sunt buni pentru vedere se bazează pe propagandă din timpul războiului. Mitul conform căruia păsările mamă își abandonează puii dacă sunt atinși este fals. Credința că diferite părți ale limbii percep gusturi diferite este incorectă. Afirmația că persoanele stângace mor statistic mai devreme se bazează pe cercetări eronate. Afirmația că jumătate din apa de pe Pământ provine de pe comete este falsă. Studiile moderne o infirmă. Școlile din Israel folosesc un T inversat pentru algebră în loc de semnul plus.